Astăzi vom face o reclamație pe reclamagiu.ro. Mergem și scriem în bara de adresă site-ul www.reclamagiu.ro, cum am scris eu până acum, și veți ajunge în această pagină. În partea dreaptă, la autentificare, introduceți un utilizator și trebuie să introduceți codul de securitate. Apăsați pe butonul autentificare și vom ajunge în pagina de adăugare a unei reclamații. Aici trebuie să scriem reclamația noastră, titlul reclamației. Eu voi scrie prima mea reclamație. După care va trebui să introduc reclamația. În orice reclamație va trebui să scrieți faptele, așa cum s-au întâmplat, ce anume reclamați, ce anume doriți sau cum doriți să se rezolve reclamația. Așa. După care va trebui să selectați o secțiune care întotdeauna va fi reclamații. După care va trebui să selectați o categorie, să zicem servicii. Veți spune dacă doriți să fie afișată pe prima pagină sau nu. De obicei veți dori chestia aceasta. Data de început de publicare va fi data implicită. Data de sfârșit niciodată. Nivelul de acces va trebui să fie public, altfel nu va fi văzut de toată lumea. Pe care va trebui să introduceți descrierea pe scurt a reclamației. Să zicem prima mea reclamație. Și cuvintele cheie. Reclamație. De exemplu, virgulă. Reclamația mea. După ce ați terminat de introdus toate aceste date, trebuie să mergeți sus în pagină și să apăsați butonul acesta, salvează. Și reclamația a fost salvată. Aceasta va apărea foarte curând pe site. Mult succes!